Ați avut zilele acestea mai multe întâlniri aici la București cu oficiali români. Ne puteți spune care au fost principalele teme de discuție și cu cine v-ați întâlnit aici la București în aceste zile? De fapt, este o vizită mai largă decât sectoarele sau București în mijlocit. Am discutat cu Asociația City Managerilor, administratorilor publici din România, la fel și Asociația Municipalităților, Municipiilor din România. Am avut, pentru că ei, de fapt, împreună cu organizația care la noi se ocupă de diferite subiecte legate de administrația publică locală, cum ar fi CALMU, deci sunt inițiatorii acestei vizite. Ne-am văzut cu mai mulți primari de sectoare, dacă vă referiți la București, cu președintele județului Ilfov, cu mai multă lume din diferite ministere. Cu primarul Capitalei v-ați întâlnit, domnul Nicu Șordan? Nu am avut fixată sau o solicitare în acest sens către primaria București. Ea a fost în contextul unei vizite mai largi. Ne-am văzut cu mai mulți primari, începând cu Iașu, Hunedoara, Suceava, Oradea, Buzău, aici în cadrul acestor vizite, cu primăria sectorului 4, cu primăria sectorului 5. Am discutat cu primăria sectorului 6, unii detalii pe care le avem pe partea de colaborare acum. Deci a fost o agendă foarte, foarte plină, două zile fără pauze, nici măcar de 5 minute. Care au fost, care sunt principalele concluzii în urma acestor întâlniri și cum arată colaborarea dintre Municipalitatea București și Chișinău în această perioadă? Avem proiecte foarte frumoase în derulare la Chișinău cu București, pe partea de experiență, o preluare a diferitor inițiative care deja au prins bine aici, atât pe partea de infrastructură, pe subiectele legate de administrare, pe multe alte componente, atragere de fonduri inclusiv. Avem și proiecte realizate pe bilateral concrete de realizarea diferitor obiective de infrastructură din Chișinău, fie că ele sunt cele cu tentă și caracter național sau local, cum ar fi cu ultimele cu primăria sectorului 6, sau un parc foarte frumos, este vorba despre Parcul Alunelul din municipalitate, Scara de Granit, multe alte proiecte. Deci, ceea ce am zis, pentru că avem și oameni noi în diferite administrații, am vrut să facem cunoștință cu acești oameni și să reiterăm disponibilitatea de cooperare pe diferite segmente. În ceea ce ține de Asociația City Managerilor și Asociația Municipiilor din România, am convenit pe formula că identificăm trei domenii de bază, cum ar fi cel legislativ și actele normative care ar putea să fie preluate pe partea de, deci ceea ce avem pe partea de succes. Așa și am zis, prieteni, frați, haideți să vedem acolo unde ați călcat pe greblă, să nu călcăm noi, să ne ajutați să facem acest lucru, iar acolo unde a fost succes, să ne ajutați să ajungem la acest lucru împreună, pentru că a luat foarte mulți bani, știu, pe componenta de fonduri europene sau pe componenta de alocare de fonduri interne de aici, pentru diferite proiecte, cum ar fi parcările, cum ar fi sistemul de administrare la distanță, cum ar fi mobilitatea urbană, cum ar fi proiectele legate de urbanism, cum ar fi proiectele de dedicate, nu știu, iluminatul sau salubritatea sau multe altele, amenajarea spațiilor verzi. Evident că aceste lucruri foarte mult contează și din perspectiva a reglementării propriu-zise, pentru că e o cale lungă. Doi, am zis pe partea de experiență. Haideți să vedem unde am putea fi utili și unii altora, pentru că avem și noi unele exemple care ar putea fi luate în considerare. Dar cu certitudine, dacă să luăm punctat, și asta am zis în primul rând Asociației Municipalităților din România, pentru că avem exemple extraordinare la Iași sau la Buzău sau la Oradea sau la Timișoara sau la Hunedoara, oriunde există un proiect de mega succes pentru municipiu. Și dacă ar putea prelua municipiul Chișinău cel puțin câte un exemplu pozitiv în diferite domenii, repet, fie că ar fi deșeurile sau parcările sau că ar fi iluminată strada, ar fi extraordinar. Cu oficialități ai guvernului ați avut întâlniri? N-a fost deci un obiectiv separat aici. Am discutat cu mai multă lume la nivel de
ministere. A fost o discuție tehnică. Mai mult decât atât am convenit că în viitorul foarte apropiat așteptăm la Chișinău atât primăriile cât și primarii. Vom reveni și noi în cea mai scurtă perioadă, am zis, în perioada deja la începutul lunii aprilie în zona Moldovei, la Suceava, la Iași, vedem și altele. A fost pentru noi determinant să fixăm unele obiective pe termen foarte scurt cu preturile de sector, cum ar fi primăriile din București la capitolul bilateral. Ne propunem ca aceste proiecte pe partea de cultură, infrastructură și multe altele, dar până atunci să avem aceste acorduri de înfrățire între aceste sectoare, ca să avem și baza nemijlocită cum putem face aceste lucruri în practică. Și eu vreau să le mulțumesc tuturor cu care ne-am văzut și poate unii cu care nu am reușit să ne vedem, pentru că a fost o vizită fulgeră, aș spune, din punct de vedere a timpului care a fost acordat. Am tot... Deci pentru prima dată când n-am reușit să observăm nici eventual ambuteiajele care există în orașele mari, din cauza că eram foarte grăbiți și foarte orientați să deci ați găsit deschidere la București, spuneți? Da, și... pentru viitoare colaborări și proiecte pe care ar putea să le demareze cele două administrații împreună? Evident, și mă bucură faptul că nu doar la București puteam să găsim astfel de lucruri și persoane interesate și persoane foarte, foarte competente, pentru că ceea ce am auzit de la unii primari chiar merită toată atenția și toată dedicația pentru un funcționar public sau pentru un administrator de municipiu, pentru că au reușit și eu vreau ca și în Chișinău să reușim să facem lucruri frumoase. Și oriunde aș fi în această lume, mi-aș dori ca să pot aduce acasă exemplele pozitive.